dumneavoastră ca parte a campaniei de informare a publicului din județul Suceava, pentru că se implementează în județ la dumneavoastră proiectul Sistem de Management Integrat al Deșeurilor și proiectul nu poate funcționa fără participarea locuitorilor județului, care trebuie să-l utilizeze în final. Proiectul este finanțat prin Programul Operațional Sectorial Mediu. A început în anul 2011, se va finaliza în 2016. Este derulat de Consiliul Județean Suceava și are ca scop implementarea unui sistem integrat de management al deșeurilor care să îmbunătățească atât calitatea vieții, cât și a mediului și să corespundă din punct de vedere al protecției mediului cu legislația națională și europeană în acest domeniu al deșeurilor. Acest proiect își propune să creeze un sistem de management integrat al deșeurilor în județul Suceava, care să fie sustenabil din punct de vedere al protecției mediului, în același timp să fie și eficient și suportabil pentru populație în ceea ce privește costurile și să fie funcțional, să conducă la soluționarea tuturor aspectelor critice cu care se confruntă în acest moment sistemul de gestionare, de fapt gestionarea deșeurilor în județul Suceava. De asemenea, repet, este importantă respectarea tuturor angajamentelor și țintelor cu privire la deșeuri, la reciclare, depozitare, colectare separată, ținte pe care România și le-a asumat prin documentele de planificare, prin tratatul de aderare la Uniunea Europeană. Sistemul de management integrat abordează problema deșeurilor de la producerea, de la generarea acestora, la transfer, colectare separată, tratarea acestora prin sortare, reciclare, prin compostare, aici vorbesc de deșeurile biodegradabile, și prin tratare termică și până la valorificarea lor și eliminare sau depozitare. Principiul de bază al funcționării acestui sistem este că este nevoie să se colecteze cât mai mult separat pe deșeuri care pot fi mai departe valorificate, reciclate și să se reducă volumul de deșeuri, cantitatea acestora care ajunge la depozite, să ajungă cât mai puține deșeuri la depozitele de deșeuri. Componentele proiectului, cum le-am numit pe slide, sunt de fapt investițiile acestui proiect de management al deșeurilor, investiții care s-au realizat începând cu semnarea contractului de finanțare și până astăzi unele nu sunt încă finalizate, dar sunt spre final. Construirea a 2 depozite ecologice județene, sunt cele 2 depozite de care cred că ați auzit, Moara și Pojorâta. Construirea unei stații de sortare a deșeurilor la Moara, stații de transfer, transportul deșeurilor din fiecare localitate va funcționa pe acest sistem de transfer din localități rurale în localitatea urbană cea mai apropiată și de acolo la stația de la Moara sau la depozitul de la Pojorâta. Ele în stațiile de transfer se compactează, de acolo sunt preluate cu vehicule mai mari. În fiecare localitate din județul Suceava s-au construit platforme de colectare pentru deșeuri reciclabile și reziduale
Cred că sunt și la dumneavoastră în oraș, deja construite. Pe acestea vor fi amplasate eurocontainerele, în care trebuie să colectați separat, să aduceți deșeurile colectate separat, sortate deja. Depozitele neconforme din județ se închid, o parte dintre ele s-au închis, iar alte achiziții, alte investiții în acest proiect mai constau în unități de compostare individuală pentru mediul rural, pentru deșeurile biodegradabile și tocătoare pentru mediul urban, câte un tocător pentru fiecare oraș. Ele se vor folosi pentru compostarea in situ a deșeurilor vegetale, crenguțe, deșeuri din parcuri și grădini, care altfel ar fi fost duse la depozite. La Moara este un centru de management integrat al deșeurilor. El cuprinde un depozit ecologic, stație de sortare a deșeurilor pentru hârtie, carton, plastic și metal. Sticla merge direct la reciclator, nu mai ajunge la Moara. Moara are un centru de colectare de deșeuri speciale, deșeuri voluminoase, deșeuri din echipamente electrice și electronice și deșeuri periculoase. Contractul este finalizat 100%, la fel și prima celulă de depozitare. Centrul de management integrat al deșeurilor de la Moara nu funcționează încă, deși este finalizat ca și construcție, pentru că se mai realizează încă teste la stația de tratare a Levigatului. Această etapă mai trebuie să fie trecută. Aici sunt niște fotografii de la Moara din timpul lucrărilor, cu această stație de tratare, stație de sortare a deșeurilor reciclabile și în interior. Clădirea administrativă este o stație de spălare a anvelope și utilajele achiziționate pentru acest centru de la Moara. Cel de-al doilea depozit ecologic se află la Pojorâta și acesta are un depozit ecologic și stație de tratare a Levigatului. Contractul este la 83% în acest moment. Se lucrează la infrastructura drumului de acces, sunt lucrări de amenajare peisagistică, la instalația de spălare a anvelopelor. Cele 7 depozite actuale neconforme sunt la Suceava, Rădăuț, Gura Humorului, Coeficent, Câmpul Moldovenesc, Siret și Vatra Dornei. Închiderea lor a fost finanțată total sau parțial prin acest proiect cu cofinanțarea post-mediu. Stadiul este de 80%. Depozitele închise sunt la Gura Humorului, Câmpul Lung, Vatra Dornei și Suceava. Dar odată ce au fost închise, nu se mai pot aduce deșeuri. De fapt, nu se mai aduc acolo din 2008. Uite, știu. Asta este o fotografie cu un depozit, cum arată. Este o groapă de gunoi neconformă. În urma lucrărilor de închidere, se etanșează, este impermeabil spațiul și se acoperă cu un strat de pământ și apoi cu un strat de vegetație. Stațiile de transfer sunt... Ele au și centre de colectare pentru deșeuri speciale, adică voluminoase, deuri și periculoase.
Sunt 3 stații noi de transfer la Rădăuți, Fălticeni, Câmpul Moldovenesc. Cele de la Gura Fumorului și Vatra Dornei există deja. Bănuiesc că dumneavoastră veți duce la Vatra Dornei, ca și distanță, mă gândesc. Pentru că fiecare localitate va transfera deșeurile la o stație de transfer, nu direct la moară. Câteva fotografii de la stațiile de transfer. Le sunt chiar de la Vatra Dornei. În mediul urban s-au construit platforme de colectare a deșeurilor. Sunt 352 de platforme în total în tot județul. În fiecare localitate a existat un număr diferit în funcție de configurația localității, de număr de locuitori. Platformele de colectare deșeuri, pe unele pot fi amplasate de la 2 containere până la 6 containere. Ele nu sunt egale. Este tot așa un calcul legat de număr de locuitori, de aglomerarea din zonă. Stadiul acestui contract este finalizat 100%. Urmează să fie amplasate pe ele containerele. În mediul rural, containere separat pentru reziduale, separat pentru sticlă, plastic și metal, hârtie și carton. În mediul rural nu vor fi containere pentru hârtie și carton, pentru că se consideră că aceste deșeuri mai pot fi valorificate în gospodărie, nu trebuie aduse la un depozit. Containerele încă nu s-au distribuit peste tot, s-au distribuit doar o parte dintre ele. S-a început cu cele pentru metal și plastic. Alt contract al proiectului constă în achiziția de echipamente pentru deșeuri biodegradabile. În zonele rurale au fost distribuite unități de compostare individuale, care sunt de fapt niște containere, niște recipiente, în care se poate produce compostul, acest îngrășământ organic. El se produce din deșeuri alimentare cu vegetale. Aceste unități de compostare individuale sunt doar pentru mediul rural. În mediul urban se achiziționează tocătoare pentru compostarea deșeurilor verzi. Contractele sunt în derulare. Cel pentru achiziția de tocătoare a fost semnat recent pe 8/10 și are termen de 2 luni să finalizeze, să distribuie aceste tocătoare în fiecare oraș. Acestea au fost contractele, investițiile în infrastructura sistemului de management al deșeurilor din Suceava. Și mai departe, aș vrea să vă prezint câteva informații despre cum se face efectiv operarea sistemului, cum va funcționa el. Și aici aș vrea, dacă aveți, să îmi puneți și întrebări. Și cum spuneam, sunt 3 tipuri de containere pe platforme pentru deșeuri reciclabile. Containere pentru deșeuri din plastic și metal, culoarea galben, verde pentru sticlă și albastru pentru deșeuri de hârtie, carton. Acestea, vedeți că sunt prevăzute și cu capace diferite, ca să fie clar pentru fiecare utilizator ce anume poate să intre în container și ce nu. Se
Se va colecta hârtie, carton de ambalaj, reviste, pliante, hârtia de scris, hârtia de ziar, care nu este murdară, nu este udă, poate să mai contamineze de fapt și cealaltă hârtie care mai există în container și nu se mai poate recicla. La plastic și metal, PET-ul se reciclează, dozele de aluminiu, conservele de metal și capacele, docurile metalice. Toate celelalte deșeuri de plastic, de tip tacâmuri de plastic, seringi, ghivece de flori, jucării, CD-uri, DVD-uri sau folie de aluminiu, nu se colectează separat în acest container pe platformă, ele se vor duce la containerul de deșeuri reziduale. La sticlă, bănuiesc că știți ca și până acum, dacă ați mai făcut colectare selectivă, sticlele și borcanele, fără capac. Capacele se pun în containerele de plastic și metal. Porțelan, ceramică, geamuri, sunt alte tipuri de deșeuri care nu pot să meargă la valorificare la categoria sticlă. Becurile există campanii și există și locuri unde se pot duce deșeurile din electrice și electronice. Nu știu dacă prin supermarketuri sunt frecvente sau de baterii. Nu știu, poate vedeți dacă și prin zonă, pe la Dorna Rim, la Șarul Dornei, nu știu ce e mai aproape de dumneavoastră și în alte zone, s-au dus acestea sunt unitățile de compostare, acele recipiente, în care se pot transforma deșeurile biodegradabile din gospodărie în compost, în îngrășământ. În ceea ce privește tocătoarele care sunt distribuite în mediul urban, primăria va găsi un loc unde să amplaseze acest tocător și acolo se pot duce deșeurile și din parcuri, din ronduri, din ce este domeniul public. Ideea este că toate aceste deșeuri ajungeau undeva la un depozit de deșeuri neconform sau erau aruncate și se evită acest lucru prin încurajarea valorificărilor. Deșeurile reziduale, tot ceea ce nu intră în categoria de reciclare, de deșeu reciclabil, devine deșeu rezidual și va fi aruncat în containerul gri. Modalitatea în care aceste containere vor fi ridicate se stabilește cu operatorul delegat în momentul în care se pune în funcțiune sistemul și puteți, prin primărie, se pot stabili lucrurile astea în funcție de nevoile fiecărei localități. Ca și ideea, așa cum a fost gândit sistemul, să se preia zilnic în zonele centrale, unități de alimentație, cazare, piețe, unități sanitare, grădinițe, creșe, probabil și școli aici, și odată la 2 zile în zonele periurbane, la case și blocuri. În acest sistem de management al deșeurilor, toate deșeurile de care v-am vorbit, deșeurile colectate separat, ele se separă la sursă, se separă acasă și sunt aduse în pungi, recipiente separate la platforme. De asemenea, sistemul prevede ca deșeurile să nu mai fie colectate pe sistemul din poartă în poartă, și fiecare familie aduce aceste deșeuri separat la platforme, la containerele publice.
de unde sunt preluate de operatorul de salubrizare. Pe lângă deșeurile reciclabile reziduale, mai există deșeuri periculoase menajere, lacuri, detergenți, pesticide vechi, baterii, acumulatori, spray-uri, uleiuri auto, care vor fi preluate în 4 campanii pe an, care se anunță. De asemenea, deșeurile voluminoase, covoare, mobilă veche, uși, geamuri, sunt preluate tot în campanii de 4 ori pe an, atât în mediul rural cât și în mediul urban. Operatorul de salubritate, de salubrizare, va mai colecta deșeurile din construcții și demolări la solicitare, deșeurile din piețe, deșeurile abandonate pe domeniul public și cadavrele de animale de pe domeniul public, tot la solicitare. Nu va colecta acest operator de salubrizare deșeurile stradale, deșeurile din parcuri și grădini. Acestea vor fi colectate de operatorii existenți sau prin altă soluție pe care o găsește fiecare localitate, fiecare primărie în parte. Pentru aceste servicii de colectare, transport, tratare și depozitarea deșeurilor, se va plăti o taxă, așa cum și acum se plătește gunoiul, dar sistemul de tarifare este reconsiderat. O taxă specială pe care o plătește fiecare parte stabilită pe persoană. Se plătește la primărie, la fel ca o taxă locală, iar primăria mai departe achită operatorului pe baza unei facturi. Deci am subliniat pe baza, va conta foarte mult cantitatea de deșeu rezidual, cu cât cantitatea este mai mare, cu atât se poate plăti mai mult. Dacă se micșorează cantitatea tocmai prin selectarea deșeurilor și aducerea lor în containere separate, scade cantitatea și atunci și factura poate să fie mai mică. Pentru deșeurile care se colectează la cerere, cum sunt deșeurile din construcții și demolări, se plătește la operator. Fiecare plătește la operator tot pe baza cantității colectate. Pentru colectarea deșeurilor abandonate și colectarea cadavrelor de animale de pe domeniul public, se plătește la operator de către primărie. Dar, de fapt, și în alte părți, pentru deșeurile care sunt colectate la cerere, nu intrau în tariful pe care îl plăteați în mod normal la aceste servicii, ci separat. În orice caz, tarifele acestea pot să scadă cu cât cantitatea de deșeuri reziduale este mai mică și cantitatea este mai mare a deșeurilor reciclabile colectate separat, pentru că așa cum este gândit acum modelul financiar al acestor tarife, veniturile obținute de operator, pentru că el preia deșeurile reciclabile și le valorifică, iar veniturile pe care le obține se vor scădea din taxele anului următor. De aceea e important să se colecteze separat și fiecare dintre noi să ne gândim când aruncăm ceva sau cum putem refolosi, reutiliza. De fapt, de când cumpărăm, trebuie să ne gândim și la ce vom face cu ambalajul. Cam asta ar fi tendința. Sau cam asta încearcă proiectul să încurajeze oamenii să facă și în România.
Da, nu știu dacă aveți întrebări sau eu știu ce probleme, îngrijorări cu privire la ce am prezentat aici. Când o să apară containerele astea pentru colectările selective? Containerele se distribuie, probabil că până la sfârșitul anului apar, numai că ele nu vor putea fi folosite pentru că nu există contractul, nu a fost încă desemnat operatorul de salubrizare al acestui nou Dar nu sistem. din astea mici de 1 metru cub. Mai mari, nu? Și cu Ba da. gură, cu operator, de 1 metru cub. Da. Da. Pentru că afară erau mai mari, erau de 2-3 metri cub. Cu obturator la pentru sticlă. Da, capacele au, da. Așa, Da. alături era la pentru metal. Te duceai Da. cu borcanul, cu sticla, vedeai jos capacul, aruncai capacul în dreapta. Nu, așa sunt, cu capacele diferite. Dar erau mai mari de 1 metru cub. Aveau cam 1,1. 3 metri, cam 3 metri cu găgări. Erau mari. Cred că contează foarte mult și apoi cum le transportă sau ce fel de utilaje au ca să descarce containerele astea, să le ia Erau mai departe. chestii cu platformă, venea cu brațele și... Tot primăria utilaj, nu? Nu, utilajul este al operatorului. Operatorul care... El le și ridică, el curăță și containerele. Nu se pune problemă. Da, că venea cu ăla gol pe platformă și îl punea alături, îl lua pe ăsta pe și îl punea pe ăla în locul lui. Două brațe. Eu atât am avut să vă prezint ca și o informare despre ce înseamnă investițiile și cum se va face colectarea separată în cadrul acestui proiect și chiar insist dacă aveți întrebări sau sugestii, pentru că noi facem după fiecare întâlnire facem un raport și îl prezentăm la Consiliul Județean.